și salutare tuturor, azi ne jucăm Rivals, doar că cu niște moduri random. Hai să vedem ce va urma. Și nu uitați de butonașul de like. Haide, nu? Aparent avem voie doar cu sniper sau cu, nu știu, sau avem două arme de ales, care cred că o să fie mereu, sau nu știu dacă sunt random. Mi-a dat ca de m-a nenorocit. În fine. Cap de manechin îți dau. Ok. Nu spune că tu ai autoshot. Nu n-am. Sigur? Ok, cred că ai autoshot. Cum ai dat 3 capuri la rând? Nu 3 capuri la rând. Un cap, după aceea normal și după aceea iarăși cap. Era să dau katana, da, am uitat că o am în inventar. Mi-am luat Sky. Cum efectiv mă distrugi? Eu cred că ai autoshot. Trage așa. Ah. O capa. You are provoke me. Ferească Dumnezeu! Dintr-o parte în alta. Nu te cred, bro. Nu-i da cap din aer. Ai uitat că efectiv... Stai să schimbăm modul. Ok, deci haide să vedem ce pic acum. Eu aleg modurile la random. De acum încolo haide să dăm... Nu, eu... Nu. Asta pica la random. Noted. Și dacă mai pică moduri pe care le-am jucat, nu le mai jucăm a doua oară. Aoleo, ce ți-a trecut pe la... Cât ți-a trecut? Nu. Eu am autoschimbare. Adică el ți-l schimbă singur? Ai văzut? Că se schimbă singur? Să știi că eu joc din third person. N-am jucat niciodată. Ok, nu mai jucăm din third person.
Trebuie să te uiți peste tot. Uite, tu nu te-ai uitat în sus. Și ai murit? Să știi că eu în majoritatea meciurilor stau pe sus. Stau ca un păian în Spider-Man. Dar vezi că chiar nu-i deloc diferență de mare de steluțe. Ai doar cu 3. Am dat dash. Am dat dash. Hai să vedem alt modul. Ha ha ha! Ha, ha, ha. Random? Splash vrei. Ok. Jucăm cu ce arme vrem. You are cooked, bro. De ce? Because you are cooked, bro. Ok, ne luăm ăsta cu ăsta. Ți-ai luat același loadout. Nu e așa că ți-ai luat Sniper, Exo, Gun, Rail, Shield, Medkit? Nu, mi-am luat Sniper, Exogun, Katana și Medkit. Da, ia stai. Ok, ți-am copiat loadout-ul. Ca să știu eu să fac. Na, Vrei să schimb loadout-ul? Hai că-l schimb. Hai că-l schimb. Nu mai am doar Rail, Shield-ul și Medkit-ul ăla. Cum mi-ai dat frunz? Adică mi-am dat eu frunz. Mie. Ți-ai luat același loadout. Aoleu, ăsta e loadout-ul meu. Ăsta e loadout-ul mereu joc cu el pe double trouble. Mamă, ce damage! Ce aveai? Nimic. Ha? Hai, alege Malmo, dacă ne dă ăla. Ok, uite ce a picat. Jugre. Sper că nu e ăla cu zarul. Nu e. Ăla cu zarul e Rivals RNG. Iceberg vreau. Ce e? Oh! Wow. No! Ai 3000 HP. Ai 3000 HP. Eu am 100 HP. Am 3000 HP. Nu putea să-mi lase și mie măcar 150? Ce să fac? Ce să fac? Că nici dacă strag cam nu mori. Da, stai că n-am încercat. Știi care e problema la mine? Mă mișc foarte încet. E, asta nu mai mare. Ok, o să îți trag un cap cu sniperul să vedem dacă îți dau one shot. O capa, bro. Where? Ia. Stai pe loc. Nu tot 150. Ok, e imposibil să te bată. Dar totuși, ți-am luat enorm de mult. Ceea ce e un avantaj. Doamne, dar e imposibil! Știu ce îți dă foarte mult damage. Ce dă foarte mult damage? Distrucționul? Bă, da, ce să fac? E imposibil. Și Ok, la mi-au mine e distrucție. imposibil să dau dash. Nici nu pot să dau dash.
Aoleu! La tine, ok, chiar e greu. Nu mai încerca short-ul. E și Destruction, bro, Lil Brock. Broken Hulk. Oh, nu intru în sus, Prince Minds. Văd că ți-a mers planul să mă enervezi. Ți-am bătut aia 3000 HP. Bă, e foarte greu. Nu mi-ai bătut ăia 3000 HP, că m-am aruncat eu fără să vreau. Enorm de greu. Chiar enorm. Să nu Hai, uitați de schimbăm like, modul. share și comment. La revedere!